Dragii mei, astăzi am inventat un joc interesant care vreau să-l joc cu voi. Ia uitați, pe o foaie albă de hârtie am desenat ceva aici. Hai să vedem. Acestea oare ce este? Ceva cu care tăiem. Este o foarfecă. Avem aici un piaptăn și un ruj. Așa e. Și oare ce cifre avem noi aici? Hai să vedem dacă le recunoaștem. 1, 2, 3. Ce trebuie noi să facem în joculețul acesta este să găsim aceste obiecte desenate care le găsim în salonul de coafură și în salonul de cosmetică, să le găsim și să le punem pe foaie. Haideți să căutăm. Hai să vedem, găsim foarfece aici. Câte trebuie? O foarfecă. Haideți să o luăm. Am găsit-o. O așez aici deasupra, da? Haideți să ne uităm. Oare câte pieptene ne trebuie? 2. Așa e. Căutăm aici. Oare unde sunt pieptenele? Uite că le-am găsit. Haideți să vedem de câte avem nevoie. 1, 2. 2 pieptene. Și mai avem nevoie de rujuri. Haideți să vedem câte. 3 rujuri. Oare le găsim aici pe masa aceasta unde sunt atât de multe obiecte? Voi le vedeți? Uite, am văzut unul. Îl iau. 1, 2 și 3. 3 rujuri. Haideți să vedem ce avem aici. Avem o foarfecă, 2 pieptene, 1, 2 și 3 rujuri. 1, 2, 3. 1, 2, 3. V-a plăcut jocul? Puteți să vă jucați și voi acasă. Ia uitați, pe partea cealaltă mai am și alte obiecte pe care puteți să le căutați și voi și să le așezați. Avem un fixativ, creion pentru ochi și creme, da? Vă doresc distracție plăcută la joc!